Aspire. Thank you, frame 20. Neil Robertson. Au revenit prieteni cu sfertul de finală. Neil Robertson, Ronnie O'Sullivan. Conduce O'Sullivan cu 11-8. Ce lovitură! Foarte grea și lovitura la bila galbenă. 3. 4. Meciul de la masă alăturată îl puteți urmări, prieteni, pe Eurosport 2. Disputa Ali Carter, Jimmy Jones. În acest moment conduce Ali Carter cu 10-7. $19. 20. În sesiunea de după amiază, Ronnie O'Sullivan a condus la un moment dat cu 9-5. Iar la 9-5 a ratat o bilă roșie la buzunarul verde. Dacă ar fi reușit acea lovitură, probabil ar fi câștigat jocul respectiv și ar fi condus 10-5. Din sesiunea a doua a câștigat 6 jocuri consecutive O'Sullivan, iar ultimele 2 jocuri ale sesiunii i-au revenit lui Robertson. E foarte rapid. 41. 42. Vedem în dreapta timpul acestui break. 47. Lovitură cu una stângă. Bila galbenă sau bila albastră. Acum să ajungă mai aproape cu bila albă de bila roșie din partea dreaptă a Messi. E cam drept. Da, era drept. Excelent. Și are unghiul perfect pentru a sparge pachetul de bile. E bine. Are bilă pentru buzunarul superior drept. $67. 68. 75. 76. E posibil să avem și break de peste 100 de puncte. 79. Jocul a fost câștigat.
80. Dacă Ronnie O'Sullivan va câștiga meciul, va întâlni în semifinale pe galezul Matthew Stevens. 86. $93. 94. Iată și break-ul de peste 100 de puncte, reușit la foc automat. În 5 minute și Sullivan, 100. 25 de secunde. Da, s-a grăbit pentru a închide masa Ronnie O'Sullivan. O'Sullivan îl conduce pe Robertson cu 12-8 și se află la un singur joc de calificare în semifinale. Statistica meciului. Am văzut și break-ul de 104 puncte, reușit mai devreme. 92% la procentajele loviturilor de buzunare. Procentaj foarte bun pentru O'Sullivan, slăbuț pentru Neil Robertson de 87%. Și are un procentaj foarte bun și la lovituri.